ta? Începem. Nu știu, aș mine să ne apropo, n-ai cu exerciții de matematică. Algebra. Algebra. 17 de la pagina 45. Determinați cifre la AB și C astfel încât să aibă loc următoarele relații. Așa încât. A1, 2B, barat. A1, 2B, barat. Să se dividă la 12. A1, 2B, barat. Să se dividă la 12. Idei? Dacă se divide la 12, ce înseamnă? Dacă se divide la 12, înseamnă că și numai trebuie să se divide la 2 și la 3. Nu e suficient. Și la 4. Da, dacă spunem 4, înglobăm pe 2. Exact. Punem 4. Păi da, de asta am zis că se divide la 4. 4 și 3. 3 și 4. 3 și 4. Și 2 este, înțeles că 4 e inclus de așa, e un divizor al lui 4. 4, da. Deci dăm variantele pentru B, pentru că știm că nu mai sunt 4 la 4 numai și numai dacă... Deci se divide la 12, dacă și numai dacă A1, 2B, Davide, se divide la 4 și de desubt A1, 2B se divide și la 3. Deci vedeți, de-aia am zis și. Simultan se întâmplă asta. Pentru asta, David, de când se divide la 4? Să răspundem aici. La 4 se divide atunci când ultimele două cifre se împart la 4. Adică cât poate să fie? Fiindcă e B-ul 2... B-ul poate fi 0, 4... Deci B-ul aparține valorilor 0, 4 și... Și 8. 8. Corect. Și acum mergem pe cazuri. Și acum din fiecare... Da. Și ne ducem. Cazul întâi. Vorbim, David. Cazul întâi. Da. B egal cu 0. Și atunci numărul devine? Devine A1, 2, 0. A1, 2, 0. Trebuie să se dividă. La 3. La 4. La 3. La 3. A, la 3. Dacă aveți și 3 acum. A, și 3 și 4. Cu 4 am rezolvat, acum pentru 3. 3. Bun. Asta dacă și numai dacă. A plus 3. A plus 3. Se divide la 3. Se divide la 3. Asta înseamnă... A1 poate fi 0. Unde însuță ca, unde este egal cu... De... Aparține mulțimii valorilor. Aparține mulțimii valorilor 3. Chiar 0. Nu, poate, nu merge. E prima cifră. Deci 3. 3. 6. Da. Și 9. 9. Și iată mulțimea numerilor. Deci, A1, 2, B, aparține mulțimii numerilor și îi scriu de acum. Și ce vrei să scriu? Care sunt variantele? Trei, unu, doi, zero. Și cu asta am mers cu B0. Acum mergem cu B egal cu 4, da? Că așa ai zis, 0, 4 și 8. Pentru 4 avem numărul A1, 2, 4. Se divide la 3, dacă și numai dacă. A plus 5, nu, plus 7. A plus 7. Se divide la 3. Se divide la 3. De rest, că A aparține mulțimii 2. 2. 4... Plus 3, da. 2 plus 3. 2 plus 3. La trebuie să fie primul plus 3. Plus 5. 3. Multiplul de 3, da. 5. 5 și cu 7, 12, înțelegi? Deci ai spus 5 și apoi? 8. 8. Și numele care sunt în situația asta sunt următoare. 2, 1, 2, 4. 2, 1, 2, 4. 5, 1, 2, 4. 5, 1, 2, 4. 8, 1, 2, 4. 8, 1, 2, 4. Corect. Și continuăm. Cazul 3, când luăm B-ul egal cu 8 și atunci numărul A1, 2, 8 se divide la 3. Dacă și mai dacă, dacă.
Dacă știu mai dacă A1, 2, 8. Nu, când? A plus. A, A plus. 1 plus 2 plus 8, adică A plus 11, se divide la 3. Ceea ce înseamnă că A poate să fie egal cu 1. A poate să mulțime valorul 1. 4 și 7. 1, 4 și 7. Și atunci, David, de numerele care le completezi aici sunt? Numerele sunt 1, 1, 2, 8. 2, 8, da. 4, 1, 2, 8. 1, 2, 8. 4, 7. Da. 1, 2, 8. 8. Și iată cum am găsit toate numerele. Care se divin, da? Care se divin. Omul l-a întrebat să-l împărți la 12, sunt convinși? Da. Da. 5.124. 5.124, vedeți. 5.124, dacă se împarte exact la 12, am făcut o treabă bună sau? Da. Păi ar intra de 4 ori în 51, deci 48. 32 ar intra de... 427. Da, 32. Da, deci nu am găsit corect. Ați văzut cum am gândit. La 12, dacă se divide la divizorii lui 12. Divizorii lui 12, care m-au interesat, au fost 4 și 8. Puteam să iau și la 2, dar nu acoperam toată zona. 4 prinde pe 2 și de aceea suntem clare, nu un problem. Mergi mai departe. La 12, la 12, ai 3 numere care divide la 12. După același principiu. Da? Sunt la ce? La 12, dar sunt trei numere. Ce? C-ul, da? C9B, C9B, să se divide la 15. C9B să se divide la... C9B se divide la 15 în momentul în care el se termină în 0 sau în 5, ceea ce înseamnă că B o să termine... Deci să se divide la 15 dacă și numai dacă C9B se divide la 5 și C9B se divide și la 3. C9B se divide și la 3. Hai să vedem cum pentru 5. C9B se divide la 5. B va fi 0 sau 5. Deci rezultă că B aparține mulțimii valorilor 0 sau 5. Așa. Și începem pe caz. Așa. Pentru B egal cu 0. B egal cu 0. Atunci, numărul devine C9-0. C9-0 se divide la 3, dacă și nu mai face. C plus 9. C plus 9. Dar de ce? Că nu la 3. Păi la 3. 15 înseamnă 3 ori 5. Întâi eu la 5 o descoperit că B e 0 sau 5 și acum sigur, exact aceeași întrebare am pus și eu acolo. Și acum faz întâi B egal cu 0 la 3. De ce? De ce ești nemulțumită? Nu, pentru că puteam pur și simplu, adică se vedem dacă se împarte la 15. Bine, dar dacă numărul meu e mare sau știu ce al mai are componență, nu deodată. E mai greu. Tehnica de lucru este asta. Corect. La 5 și 3, că sunt divizorii 15, da. Și la 5 am făcut o selecție repede 0 sau 5, și B-ul, dar pe ce ne ducem rapid. Deci C plus 9 să se divide la 3. Asta înseamnă că C-ul aparține mulțimii valorilor 3, nu poate să fie 0, da? No. 3, 6, 9. 3, 6 și 9. 3, 6, 7, atunci numerele C9B, C9B, aparțin mulțimii numerelor. 390. 690. 690. 690. 990. Și mergem 2, când B-ul este egal 5, și atunci avem... Avem C9B. 5. C9, 5. Trebuie să divide la 3. Da. Rezultă că C plus 14. C plus 14. Trebuie să divide la 3. C plus 14 trebuie să divide la 3. Și C poate fi 1. Deci ce aparține mulțimii valorilor? 1. 4. 4. 7. Da. Și atât. Șapte. Și atunci numerele pe care le găsim. 1, 9, 5. 1, 9, 5. 4, 9, 5. 4, 9, 5. 7, 9, 5.
7, 9, 5. Și sunt pare. Da, da. Da, deu. Deu. A 7 7 B. A 7 7 B. Să se divide la 18. Să se divide la 18. Ia ce gândare, mai zici tu, mă. 18. Ca înțeles. Că înseamnă că se divide la 3 și la 6, adică la 2. 3 și 2 înseamnă 6. Eu am 18. Păi da, adică la 3 și la 6, dar... Divizitate de la 6 la 9. A 2 și la 9. A 2 și la 9. Da, cu 9 e altceva și cu 3 e altceva. Păi cu 9 este altceva, dar e mai mult decât 3. Păi da. Și eu când am zis, am zis maxim. Deci, îl luam și pe 3 și pe 3 la 2. Sigur că da. Dacă l-am luat pe 3 la 2, l-am pe 3. Dacă luam mai pe 3... Nu l-am pe 3 la 2. Luam pe 3 la 2. Deci caut divizorul maxim. Deci dacă am 3 la 5 incorporat. Și am și 3 la 4, și 3 la 2, să înțelege? Eu am 3 la puterea cea mai mare. Ai înțeles, da? Deci, dacă nu iau așa, lucrurile nu merg. Nu găsim numele acele, găsim la divinitatea la 3 găsim mai multe. Mai multe. Mai multe găsim. Mai multe găsim. Și printre care s-a eventual așa acela care s-a divinit la 9, dar eu nu sunt degătat. Că atunci când adunăm cifrele, din 3 în 3 se completează mai multe variante. Da. Dar cu 9 în 9... Ia vorbești și tu, vedem cum e dată și mai dată, cum vorbești. Deci se împarte la 18, dacă și mai dacă. A, 7, 7, 7, 7, 7, 7, se divide la 2. Se divide la 2, da. Și atunci se divide la 2. Și de desubt, și. Așa dăm răspunsul pe 18. A, 7, 7, 7, se divide la 9. Se divide la 9. Și pentru la divizibilitatea la 2, răspundem, deci, B aparține 0, 2, 4, 6, 8. Și la divizibilitate la 9, stop, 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 facem stop. Pe care? Acum, mergem pe cază. 1. B egal cu 0. Și atunci numărul devine A77. A77, 0. Da. E unde rezultă că A770 se divide la 3, că asta e ce, la 9, pardon, că asta e cerința care urmează. Rezultă că dacă și nu mai dacă, 14. 14 plus A se divide la 9. Se divide la 9. De unde rezultă că A este egal A aparține mulțimii valorilor? 5. Și o 4. Că e 14 plus 4, 18. Așa, mai 4. Ia să vă vedem mai altfel. Mai 4. Vezi, dacă cerăm la 3, acolo avem mai multe posibilități. Exact, da, mai multe. Deci noi selectăm maxima, ca să găsim exact pe cel care trebuie. Așa. Și atunci aveam, putem spune că numărul A, 7, 7, B, cu proprietatea asta, acea de a se divide la 18, aparține mulțimii numărul 4, 7, 7, 0. 4, 7, 7, 0. Acum, dacă B e egal cu 2. B e egal cu 2. A, 7, 7, 7, 2 se divide la 9. De unde se divide la 9. A plus 16 trebuie să divide la 9. 16 plus A se divide la 9. Și de unde rezultă că A aparține mulțimii... Davide, Davide, A aparține... A aparține mulțimii 2. Numai 2. Numai 2, da? Format din elementul 2 și atunci ne întoarcem și vom avea numărul... 2, 7, 2. Că B e la tot 2. Așa. Da, ia continuu. B egal cu 4. Dacă B egal cu 4, numărul A, 7, 7, 4 se divide la 9. Da. De unde rezultă că A plus 18 trebuie să se divide la 9. De unde rezultă că A aparține mulțimii... Ce e pasiunea? 9. 0. Nu poate să fie 0. Nu poate să fie cifră. Nu e primă. Da, da, corect. A egal cu 9. Și atunci, Davide, numărul căutat este... 9774. 9774. Numărul din față, 2772, domnul profesor. 277. Mulțumesc.
7, 2. B egal cu Davide, vorbește B egal 6. B egal cu A, 7, 7, 6, care trebuie să divide la 9, atunci rezultă că A plus 14 plus 20 trebuie să divide la 9, de unde rezultă că A aparține mulțimii 7. A egal chiar numai cu 7, da? 27. Și atunci numărul este... 7, 7, 7, 6. 6. Daria? B egal cu 8. B este egal cu 8, rezultă că A, 7, 7, 8 trebuie să divide la 9, de unde rezultă că A plus 20 și 2 trebuie să divide la 9, de unde rezultă că A aparține mulțimii 5. A egal doar cu 5. Adică numărul o să fie 5, 7, 7, 8. 5, 7, 7, 8. Și iată cum am făcut exercițiul, destul de interesant. Da? Mulțumesc. Corect. Uite, am găsit puține numere, vedeți? Puține numere. Dacă găseam și mai multe, printre acelea și cu astea. Corect. Eventual, da? Da, puneam numai la 3. Da. Și nu la 9. Deci important. Foarte găsim important. Găsim pe 2 și pe 9, pentru că 9 îl conține și pe 3. Exact, așa. Da. Ia să vedem. Numele de forma 7 ABC care se divid la 360. Aoleu! Pare 360 ce înseamnă? 6 la 2 ori 10. A, B, C. 6 la 2 ori 5, ori 2 ori 5. Să se divide la? Nu știu. 7 A, B, C. 7. 7 A, B, C. La 360. La 360. Asta este F, Davide. F. De 7 A, B, C. Se divide la 360. 6 la a doua ori 5 ori. E 6 la a doua? Dar n-am chiar cu 6. Iar n-ai cu 6, ce faci? Atunci e mare păcat. 3 ori 2, 2 ori 5. 2 ori 5. 2 ori 2. 3 ori 2. Deci 360. Deci 3 ori 2. Cât de 6? Și-ți merg pe mine. Deci 3 ori 2, ai zis? Da. O, 2 la 2 înseamnă, domnul Ferdinand. 3 la 2, 2 la 2. 2 la 2. Nu, 2 la 2, numai 2 la 2. Trebuie să compuneți el ce să mai tot lungi. Asta e. 3 ori 2 la 2 ori 5. 3 ori 2 la 2 ori 5. Așa e, se face sigur? Păi dar nu faci 360. Păi 360 eu vreau să facă. 9 ori 4. Da. 3 ori 2 la 5, 2, ori 5, ori 13. Ori 13? 9 ori 4, ori 2, ori 5. Păi, da, 3, 6 înseamnă 6 la 2, ai zis așa. 6 la 2, ori 2, ori 5. Și acum am umblat. 6, e deja 2 ori 3. Totul la 2. Păi va fi 2 ori 5. Gata, de acolo am făcut. Și egal cu... Face 2 la 3, ori 3 la 2. Ori 3 la 2, ori 3 la 2, ori... 5. Și egal mai departe. Ce-am spus? Ce-ai spus? Așa ai spus. 2 ori 5, dar mai zic 2 la 3. 4 ori 2 ori... Da, da, vreau așa. Ca să fii sub formă de putere. Și acum să înțelegem că zicem egal cu 8. Da. Ori 9, ori 5. Deci 8 ori 9 ori 5. Deci se divide la 8, Daria, la 9 și la 5. 5. Deci, începem. Cine vorbește, domnul? 8 ori 9 ori 5. Hai să zicem așa. 7 A, B, C. Divizibilitatea la 8, zic. Păi, la 8 o putem gândi. Când un număr se împarte, dacă la 4 erau ultimele două cifre. Da, la 8, care e la 8? Nu are niciun... El ești tu la 4, la 9, la H. Da. 2, la 3. Deci nu avem pentru 8 criteriu, 8. Nu? Da. 1000 se împarte la 8? Da. Se împarte, da? Da, cred. 125, cred. Așa. 125 câte 8, fac 200, da, așa. Atunci, ultimele 3 cifre, ultimele miare câte 0, are 3 0, nu? La 4, însemna ultimele 2 cifre se împarte la 4, iar la mie ar trebui ca ultimele, la 8, ca ultimele 3 cifre să împartă la 8. Păi, mărtați-mă, numai care ultimele 3 cifre să împartă la 8, să vedem dacă e adevărat.
Dați un exemplu aici. Noi, în momentul de față, ne, o să gândim așa. Dar... Păi gândim-o la poate. 7.000. Nu. Hai să luăm criteriul de divizibilitate. 5. 5 ultima cifră, 0 sau 5. 9. Suma și 8, da? Dacă luăm 4, nu toate numerele care sunt 4 la 4, sunt 4 și la 8, nu? Păi da, 2 la 4 la 5. Și la 2 și la 4. Păi 2 la 4, haide să facem așa atunci. La 2 știu, la 4 știu. 2 la 5, 2 la 5 facă 10. Și mi-au rămas 4 și 9. Hai să gândim așa, egal mai departe cu 4, ori 9, ori 10. Exact. Că la 4 știi, la 9 știi, la 10 știi. Și atunci C-ul este rapid 0. Da. Ca să parte la 10, deci ultima cifră de ce să fie 0. Și B-ul poate fi 2. La 4 și la 9. Corect. Păi B-ul o să fie 2, 4 și 8. Da, zic, dacă aveam 5 acolo, 5 ori 9, de dea 4 și 5, aveam un număr semnat 5. Acum nu mai niciun număr semnat 5. Deci un număr în minus. Dar da, am descoperit pe ce? Care-i 10? 0. Și acum îl putem spune așa. 7... Putea să fie, știi? Păi da, uitați acolo la 8 ori 9 ori 5, 5 ori 9, cea 45, putea să fie și 5. Nu puteam, mama, pentru că nu este criteriu divizat la 8. 2 ori acela, 2 ori acela, l-am prins în 2 ori 5 și a făcut 10-a. Și atunci pe 7ABC poate să fie scris ca fiind 7AB, uite, ori 10. Da? 7AB ori 10 și ăsta se divide sigur la 10. Da. Și ce mai trebuie să spun? Că 7AB trebuie să se divide la 4 și la 9. La 4 și la 9. Da? La 4 și 7AB și, da? Și între ele să se divide și la 9. Haideți, insist un pic aici, că pare că nu-i treaba clară. Clar. Deci tot Daria, aici îmi spunea că dacă aș fi luat cu 5, aș fi avut la C două variante, și 5 și 10, și 0. Da? Și 5 și 0. De acord. Dar ai fi găsit mai multe variante, nu? Și cele cu 5? Dar cele cu 5 nu sunt 4 la 10. Cele care suntem în 5 nu sunt 4 la 10. Da. Și eu aveam nevoie să împartă la 10, pentru că am încorporat un 2 de la 8. L-am încorporat în 5. Și atunci... Obligatorul la 10, pentru că e 360, n-avea cum să fie cu la 5. Da. Deci 5-ul ăla, din clipa în care am încorporat și am avut la 10, eu sunt foarte fericit. Că nu-i cazul să mă gândesc la numere care s-ar fi terminat în 5, atâta vreme că trebuie să divid la 10. Corect. Deci ultima cifră trebuie să fie 0. C-ul e 0 obligatoriu. Și acum mi-a rămas să cer ca 7AB, 7AB care a rămas. 7AB trebuie să vii de la 4. Pentru că uite, la 10 sunt 4. Până spune că ultimele două cifre, la criteriul 4. Da. Spune că ultimele două cifre, nu A și B, A și B nu sunt ultimele două cifre. Perfect. Dar eu am scăpat de B și am scăpat de C. Că e 0. Și atunci el, uite Davide, 360, se poate scrie ca fiind 36 ori 10, nu? Da. Și acum, la ăsta lucrez pentru divizibilitatea la 4. 4 și la 9. Nu mă interesează numărul la început, că l-am rezolvat. Ultimul. Era mai ușor dacă îl lăsați pe C. Bun, dacă lăsați pe C, nu crezi... B-ul putea să fie doar 2, 4, 6 și 8. B-ul putea să fie 2, 4, 6... Da. Și 0. 8. Dar C-ul e 0, nu? Am da. Stabilit că C-ul e 0. Dar pe mine poate să-i și 0. Dar vedeți, vezi? Sunt într-o confuzie acum aici. Nu, cum să-i facem? Unde e confuzia? Aici. El acum zice așa, dacă lăsați și C-ul și mergeam după modelul dat. Da. Atunci el zicea că BC se divide la 4. Da. Deci mă întorc, da, vedeți. Câte vreme aici avem de descoperit câte necunoscute, 3 necunoscute, eu trebuie să am informații pentru cele 3 necunoscute. Da? Și, fiindcă criteriul de divizibilitate la 8 nu l-am,
pus la punct, nu este un criteriu de divizibilitate pus la punct. Atunci am încercat să scap de un 2 din 8. Și era obligatoriu să scăpați, că altfel dădea CU5, nu era corect. Exact. Și l-am lipit de 5 și a făcut 10. Și atunci numărul acesta, 7ABC, se scrie 7AB ori 10. Păi da, dacă dumneavoastră nu împărțeam și la 10, asta însemna că pe 10 se divide la 4 și acum AB se divide. Păi da, dacă eu nu împărțeam asta, eu am făcut-o pentru că am nevoie să se întâmple așa. De ce? Dar uite, îmi face vrei 10. Uite, nu contează. Trebuie să împartă la 360, nu la 365, copii. Ca păi da, păi dacă se împarte la 5-0. Da. Și de ce pe Ben nu l-ați lăsat așa? Pe Ben putea să fie 0, 4, 6, 0, 4, 6, 8. Am numărul acela de înainte este scris 7AB ori 10. Este același număr, dar scris într-un mod convenabil după ce am descoperit pe C0. Deci el s-a translat în numărul 7AB ori 10. Întrebarea ta este dacă și numai dacă acum 7AB ori 10 se divide la 4, 7AB 0 se divide la 4, dacă putem să lucrăm așa și ajungem la același rezultat? Asta e întrebarea lui, de fapt. Nu. Pentru că 7AB 0, 7AB 0, da. Tu mi-ai pe ultimii două cifre aici. Exact, asta vă întreabă. Păi nu, da. Păi nu. Pentru că l-am transformat din numărul acesta 7ABC, de format, 7AB ori 10. Și acum ăsta este în studiul meu. Am mișcat problema, că am avut șansa asta, fiindcă am știut că e ultima cifră 0, l-am transformat în 7AB ori 10. Și acum la el primesc la aceste ultime două cifre. Haideți, ca să-i convine, în profesor, să găsim primul număr și să le arătăm cum sunt partea 260. Da. Că ei, vedeți, nu, gata, deci, nu-i corect. Deci 7. Eu am înțeles cum. 7, 2, 0, 0. 7, 7 2, 2, 0, 0. 0, 0. 0, 0. Și știu că 0, 0 sunt parte la 4, nu? Să știți că sunt parte. Ăsta, 7, 2, 0, 0. Sunt parte. Și la 4 și la 9. Că 4, 9, 3, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Și un alt, Davide? Un alt număr dați. 7... B1 cât ai zis tu că mai poate să fie? Poate să fie 2. 2. Da, trebuie deci să luăm toate variante. Stai puțin. 7, 2, 2, 0. Nu? Ai zis că 2. 7, 0, 2, 2. 7, 0, 2, 2. 7, 0, 2, 0. Dar nu, dacă luăm încercări, chestia asta nu-mi place, nu am da, deci, B poate să fie 0, 2, 4, 6 și 8. Deci C-ul păstrăm 0 de fiecare dată și B-ul poate să fie 0, 2 acum. 2. 7. 2. 7. Așa că o să fie 7, 0, 2, 0. Dar de ce 2? De ce l-ai luat pe A2? Pentru că se împarte la 9. Se împarte la 9. Bun. Ca să se împartă la 9, 7 și 2 fac 9. Acum pe A, eu trebuie de mai iei. Poți să le iau 0. Poți să le iau 0 și pe B să le iau 2 și 0, 0, 0. 0, 2, 0. 2. 0. Ia să vedem dacă se împarte. 7020 dacă se împarte la 360. 7020 dacă se împarte la 360, nu, 19,5. Deci de-aia încearcă domnul profesor să vă arate. Că trebuie ori 10 și l-am eliminat. Nu mai este forma, numărul nu mai este de forma 7ABC, ci de forma 7AB. Deci l-am un alt număr. Bine, noul număr se împarte la 10. Eu am încorporat. Nu, ne spune să verificăm toate numele care se împart la așa, să verificăm să eliminăm. Deci să determinăm pe A, B și C. Ce asta înseamnă că pe unul poate să fie 2. Și trecem la următoarea. Și nici 4 nu poate să fie. Dacă pe unul poate să fie 2. Bun, Daria, nu crezi că pierd niște timp? Exact. Haideți eu mai fac o problemă. În varianta în care câștig timp. Corect. Dacă voi căutați toate numele pe care o parte se împart. Și o parte nu. O parte nu se împart la 300. Corect. Haideți să vedem ce pierdem timp. Și ca să lălăiți așa, exact. Faceți hai, cu... Da, am înțeles, domn profesor, ce explicați. De ce Daria ești nemulțumită? Că, măi mama, dacă numărul ăsta se scrie 7 pe ori 10, este la același numărul de aici. Deci ce o parte să fie decât 0? Da. Deci rezultă ce egal cu 0, da? Și acum... Ăsta acum suportă toate celelalte întrebări, le suportă ăsta. Hai, ia să vedem, nu vă convine, pierdem timp, no, așa, ai temul. Eu vreau să, țineți pe a voastră, dar să fie justificată. Corect. Eu am făcut de fiecare dată un lucru. Nu știu dacă a sesizat la mine. Atunci când cineva vine cu o idee și mai bună eu și așa, da, imediat da, o da, da, corect. Dar acum eu mă străduiesc să vă atrag atenția că nu merge asta, că...
că aveți mai multe, dați peste niște numere, unele da, unele ba. Și atunci voi nu faceți selecția deodată anumită. Deci B-ul nu pare să fie așa cum ați zis voi, 0, 2... Și apoi am mai insistat și o spun încă o dată. Faptul că se termine cu 10, eu am acum să se divide de la 36, practic. Da. Deci, ca și cum ar spune, noua, vechea problemă, 7 ABC să se divide la 360, e de parcă aș spune 7 AB să se divide la... La 36. 36. Deci hai să punem. 7 ABC se divide la 360. Este echivalent cu a, echivalent, cu a spune că 7 ABC se divide la 7 ABC, scrie așa, era un pic, 36 ori 10. Pe 360, da. Da, da, da. Lucrul ăsta mă face să văd repede că ce eu să spun 0. E de parcă aș spune că 7 AB0 da. Se divide la 36 ori 10, nu? Da. E de parcă aș spune echivalent cu 7 AB 7 AB ori 10 7 AB0 înseamnă 7 AB ori 10 se divide la 36 ori 10. 10 într-o parte, 10 în cealaltă loc. O eliminăm da. Și atunci ce rămâne? Deci cum ar simplifica fracția prin exact. 10? Echivalent, cu a spune că 7 AB se divide la 36. Care înseamnă echivalent cu 7 AB se divide la 4 și 7 AB se divide la 9. Iată că cred că acum v-am și acum demonstrat clar, da? Cât se poate divide. Da, deci are, acum e clar, da? Da. Bun. Și acum, când 7 AB se divide la 4? Da. Da? E clar acum. Ei nu vor să accepte alte idei mai bune. Mai de problemă. Nu știți-o bără, nu? Exact. Vă spun ăsta la mai departe, face doi bani. Deci am încercat-o pe a voastră, n-am mers. Asta e cea mai bună. Am și demonstrat. Am și demonstrat că e așa. Deci asta e motivul pentru care ne oprim la 7 AB să divide la 4 și la 9. Bun. Acum, 7 AB. Aveți scris, domnule. Uitați aici. Se divide la 4, dacă și numai dacă. B, AB. AB. Dacă și numai dacă, AB. Se divide la 4. Și asta dacă și mai dacă, care sunt numele toate care încep să se divide la 4? 0, 0. 0, 0. Deci AB aparține AB. Aparține mulțimii perechilor. 0, 0. Mai e. Tot supărat ești. Nu-i nimic trece. AB aparține mulțimii. 0, 0. Ba, Daria, dacă tu, după ce fac eu, găsești că ceva nu merge... 0, 0, așa, până cu virgulă? Nu, nu, așa, 0, 0, 0, 0 da. 4, hai ziceți. Da, 0, 0. Copii, ziceți. 0, 8, 0, 8. 0, 8. Nu, 0, 4. Dar merge 0, 4. Și 0, 4. Ba, da. Deci 0, 0, 0, 4. Deci 7. Lasă să scriu așa, 7 avem. Da. 7 AB aparține lui 7, că 0 scris aici, da, mai da, vreau da. Păi asta zic, așa scriem 0, 0. Nu, de acum, am revenit. Dacă și mai dacă, 7, 0, 0, 700. Da, 700, 704, 700, 712. Dar acum facem și selecția, ca suma cifrelor să se împartă la 9. Ăsta pică, merge în simultan. Ah, bun, bun, bun. Deci 712. Da? Aici se scriu la 9, dacă și numai dacă, 7 plus A plus B se divide la 9, da? Da. La 9. Ei, și acum... O să vedem care e. Ăsta pică, 74, 11. Pică. Pică. 78. 15. Nu se parte. Pică, 75, da. Până la 720 tot pică.